Astăzi vă facem cunoștință cu doamna dr. Simona Zavalichi, medic specialist în reabilitare fizică și recuperare medicală. Astăzi vă voi vorbi despre cazul unui pacient tânăr, activ, sportiv de performanță, care practică basketul și care a venit în clinica noastră agusând dureri la nivelul genunchiului, în partea anterioară și mai exact la nivelul tuberozității tibiale, acolo unde se inseră tendonul patelar. Având în vedere că pacientul nostru este sportiv de performanță și practică un sport cu impact important asupra genunchilor, prin examenul clinic și o anamneză corect condusă, ne aflăm în fața unui pacient cu o inflamație a tendonului patelar la nivelul tibiei proximale, astfel fiind vorba despre o boală Osgood-Schlatter. Tratamentul este individualizat, kinetoterapeuții noștri lucrează cu fiecare pacient în parte, iar în cazul acestui pacient, după cum se poate observa, kinetoterapeuta noastră execută mișcări de stretching, dar vor urma, bineînțeles, alte exerciții dintr-un program complex de kinetoterapie, care vizează stretching-ul musculaturii coapsei, dar și tonifierea musculaturii stabilizatoare a genunchiului. Așadar, și pacienții tineri activi, sportivi de performanță, își pot găsi un tratament individualizat la noi în clinică, bazându-se pe o echipă puternică de kinetoterapeuți și fizioterapeuți.